Bună! Bine ați venit pe acest canal! Astăzi o să vă arătăm cum o să facem noi receta noastră de slime. Prima o să punem clei PVA alb, puteți să puneți într-o cantitate cam de vreo 2 linguri. Și ai pun. Și acum o să punem spumă de barberit. Amestecăm bine. Și acum putem să punem. Okay. Foarte bine. Și acum o să luăm acest clei, după cum vedeți, este așa și este foarte tare. Da. O să luăm așa o bucată și o să punem aici și o să continuăm să amestecăm foarte bine. Și acum o să punem niște hârtie. Mă ajuți? Da. Poftim. Exact. Papel. Da. Trebuie să rupi. Pot eu. Și trebuie să punem Pot aici. eu. Da, poți. Bine, eu te urez, bine, eu de tu, bine, eu te urez, pe tu. Deci cu toate ține. Și acum o să vă arăt mai detaliat acest clei. Acest clei este foarte interesant pentru că când îl puneți așa, de exemplu, o să o scot pe tot, să încerc. Ok. Acest clei, după cum puteți vedea, este moale, chiar foarte moale. Și din acesta puteți să faceți un slime. Chiar doar din acesta, nu mai trebuie nimic. Uitați-vă, doar trebuie să amestecați și o să se facă un slime. Eu atac. Da. No. Ok. Taci. După cum puteți vedea, aproape deja se face și o să vin cu rezultatul. Încă este așa lipicios, dar cu cât mai mult îl amesteci, o să se facă mai dur. Și acum... Eu mai fie calbou. Da, pe urmă să fie bun. Ok, acesta este rezultatul Eu de la pe lanț. cleiul ăla. Și după cum vedeți, este foarte, foarte interesant. Așa. Și pe urmă, dacă vă temeți că nu o să iasă de pe masă, doar trebuie să faceți aceste movimente și a ieșit totul. Uitați-vă. Deci, întindem așa pe masă și acum foarte ușor. Este chiar foarte satisfăcător. Ok, și acum o să punem sclipici. Hai, pune. Magnolia asta. Nu, așa nu, trebuie așa. Ok, să pui sclipici de ăla. Hai, pune, trebuie să apeși. Pasă așa. Și eu să pun de acesta. Ok. Gata.
Foarte Quiero bun. ver. Ah. Eu quero. Și acum să punem steluțe de acestea foarte frumoase. Uitați-vă. Mâinile mele sunt un pic murdare, dar nu-i nimic. Ok. Bine, doamna ta. Așa. Cu minimidari. Și acum, care vrei? Acestea? Da. Hai. Acestea sunt așa niște foarte frumoase, niște piese. Așa. Și acum, aceste piese care tot sunt foarte frumoase. 2 pinguini, Unde? o inimioară mică. Que bine. Ah. Nu, acestea nu sunt pinguini, sunt delfini. Ah, quero ver que bine. Unde? Cireș și un ananas. Quero ver. Și acum, Ah. aceste steluțe cu floricele. Quero ver. Ah. Și să mai punem niște sclipici. Să punem, alege unul, adică 2, care vrei. Nu, oranj și care? Violet? Bine. Oranj și violet. Trebuie, acestea foarte greu să deschid. Și acum o să punem sclipiciurile. Quero ver. Ah. Poți să amesteci. Și alege o culoare. Care vrei din toate acestea? Doar una. Rosa. Roz, da? Da. Bine. Stai un pic. Stai de să pun. Ele que foram mais. Rosa. Ok. Foarte bine. Acum doar trebuie să amestecăm și revenim cu rezultatul. Și acum o să vă arătăm rezultatul. Eu quero também. Magnolia s-a răzgândit și a zis că vrea să pună și albastru și s-a făcut un violet foarte frumos. Eu também quero. Și după cum puteți vedea, quero. da, poftim. După cum puteți vedea, este foarte satisfăcător cum se aude. Cuș. O să punem să audă și prietenii noștri, bine? Ascultați. Ui. Foarte satisfăcător. Pune, stai un pic. Și hai să pun eu aici pe masă. Este foarte distractiv și interesant. Și în același timp miroase foarte bine a spumă de barberit. Miau, da? Miau, da? Miau. Miau. Hai, Miau, joacă-te și tu. Este interesant, așa? Da. Voi, ai grijă să nu se ducă jos. Și da, prieteni, puteți să puneți hârtie în slime pentru că are o consistență mult mai bună și mult mai reușită. Asta a fost. Hai să luăm rămas bun la prietenii noștri. Ciao! Ne revedem la o nouă acțiune!